După 2 săptămâni pe drumuri care mai de care mai rele, credeam că am primit botezul Pamirului. Ne-am înșelat. Ce a fost mai greu, iar pentru noi s-a întâmplat să fie pe noapte și pe ploaie, urma să vină aproape de ieșirea de pe M41, pe un tronson care este în construcție. Și pe noapte pare și mai înfricoșător drumul, vedeți și voi. Și care, la momentul când am trecut noi, s-a dovedit a fi incredibil de solicitant. Într-unul din locurile foarte înguste, un tir a făcut pană, așa că toată lumea așteaptă. Dar înainte de asta mai avem ceva de explorat. Valea Bartang. N-am putut să merg mai mult de jumătatea podului. Nu sunt așa de curajoasă. Cunoscută ca una dintre cele mai periculoase zone ale Pamirului, e ocolită de călătorii fără mașini 4x4. Mi se pare chiar mai periculos decât Pamir Highway și spun asta pentru că am citit despre accidente ale altor călători pe aici. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube! Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat către est pe drumul mătăsii. Apasă butonul abonare și vino cu noi în această călătorie epică. Suntem de ieri aici, pe Valea Bartang. Acolo, în spatele meu, e râul Bartang, cel care dă numele văii. Suntem înconjurați de munți. Acolo-i satul, am găsit apă și am umplut camperul. Iar aici suntem noi, pe pajiștea unde oamenii își pască vitele. Ne-au lăsat să stăm aici, foarte de treabă. Și pentru că astăzi nu conducem, ne-am hotărât să spălăm rufe, pentru că aici e un râu cu apă clară, nu Bartang. Bartang e foarte murdar, dar am găsit un izvor. Facem gem de caise și de vișine, pentru că sunt în plin sezon acum și e momentul. Claudiu face prânzul și a făcut prima tranșă de gem de caise. Eu spăl. Voiam de mult să fac o clarificare între viața de călător și turism, pentru că nu este deloc același lucru. Eu știu că toată lumea de acasă are impresia că noi suntem într-o continuă vacanță, dar tu ce zici, Claus? Te simți în vacanță? Niciun caz. În niciun caz. Noi trăim pe drum. Noi trăim pe drum și nu e ușor, dar nu e nici foarte greu, dar e ce ne place și e ce ne dorim și ce ne face fericiți. Dar există o mare diferență între a fi turist și între a fi călător. Turistul este acela care merge la hoteluri, nu contează de câte stele, ia masa la restaurant și așa mai departe. Noi suntem cei care avem o doză de disconfort. A fi călător înseamnă o doză de disconfort. Indiferent că mergi cu mașina, cu un van ca noi, cu un 4x4, că mergi cu bicicleta, că mergi cu motocicleta sau că faci backpacking, că mergi, nu știu, pe jos și iei din când în când cât un autobuz, toate înseamnă o doză de disconfort. Și asta pentru că, în general, trăiești în natură, cel puțin noi, cei care călătorim, așa cum am spus. Și atunci ești în plin soare, în plină ploaie și așa mai departe. Și pentru că înseamnă multe ore pe drum și pentru că înseamnă să te așezi aici, la marginea satului, și să vină la tine copiii să te privească cum speli rufe sau cum gătești. Ce am observat noi în zilele acestea în Tajikistan, ei sunt foarte curioși de felul nostru, felul în care trăim noi, totul li se pare interesant, iar noi suntem foarte curioși de felul în care trăiesc ei. Nu știu cât vom sta aici, am vrea să ne și odihnim totuși, pentru că mâine o să mergem mai în interiorul văii, în interiorul Bartangului,
Să vedem cum arată și valea aceasta, dar simțeam nevoia să stăm pe loc, să nu mai conducem. Cred totuși că o să mai spălăm și mașina cât de cât. E plină toată de praf, prin toate sertarele, peste tot, absolut. Dacă tot am găsit râul acesta curat, de obicei profităm. Nu-i problemă, după 20-30 de kilometri făcuți pe drumurile acestea o se umple din nou de praf, dar e pentru noi să ne simțim un pic mai bine. Deci da, azi e una din zilele acelea fără condus, dar cu altfel de treabă. Bună dimineața! Ne-am întors în centrul satului să punem apă. Astăzi plecăm din satul acesta și așa că am venit să punem apă. Nu aveam deloc. Nu mai aveam deloc, nu? Am reușit să consumăm un rezervor de apă într-o zi și jumătate, dar la cât am gătit și la cât am spălat, mi se pare normal. Ne-a plăcut mult atmosfera din satul acesta, foarte autentică. Da. Oamenii foarte respectoși, da. Toți ne salută. Am fost la magazin să cumpărăm ouă și zahăr. O altă experiență. Pentru că domnul a folosit un abac. A fost prima dată când am văzut cum se folosește un abac. Puteți să vedeți acolo o legătură de fân. Strâng iarba de prin pășuni și o depozitează pe case. De asemenea, râul care e acolo în partea stângă e cumva deviat din curțile oamenilor. O vedeți aici, vine din curțile oamenilor. E apă peste tot și asta e un lucru bun, pentru că pot să folosească la irigații și așa mai departe. Oamenii din satul acesta nu au case așa de prăpădite ca în restul Tajikistanului. Probabil că sunt un pic mai înstăriți. Au vaci, capre, oi. Și ce am văzut interesant aici, caisele și merele sunt uscate pe acoperișul casei. Le taie felii și le usucă. Haideți să vă arăt și podul pe care am venit noi. Este acesta. Azi explorăm Valea Bartang. Mai mulți călători care au fost aici înaintea noastră ne-au sfătuit să avem grijă. Bartangul e nemilos. Ne-am propus să mergem atât cât putem, să nu riscăm nimic și să ne întoarcem atunci când drumul ar deveni periculos. Din start, nu ne dorim să mergem până la capătul văii. Bartang ține până aproape de trecătoarea Akbaital și asta ar însemna să ne întoarcem aproape de punctul pe unde am intrat în Tajikistan. Ne-am fi dorit să ajungem până la lacul Sarez, unde, în urma unui cutremur, s-a format cel mai mare baraj din lume, fie el natural sau artificial. N-am ajuns până acolo, dar asta nu înseamnă că n-am avut parte de peisaje spectaculoase. Pare podul acesta. Ai curaj?
Acesta este podul suspendat peste râul Bartang. Face legătura cu un sat. Este un hike de 15 km, dar cel mai probabil noi nu o să-l facem. Eu o să încerc să-l traversez, să văd dacă reușesc măcar până la jumătate. Ai impresia că te ia apa acolo pe mijloc, e amețitor, pentru că bate vântul și podul se leagănă și de asemenea e și râu de desubtul tău, chiar te ia amețeala. N-am putut să merg mai mult de jumătatea podului, nu sunt așa de curajoasă. De când am lăsat în urmă satele, valea s-a îngustat, pereții munților sunt abrupți în stânga și în dreapta noastră și drumul merge foarte aproape de râu. De multe ori nu e loc decât pentru o mașină și de multe ori e chiar la nivelul râului, ceea ce e destul de periculos pentru că e posibil să se inunde și de asemenea au loc alunecări de teren și drumul se blochează. Mi se pare chiar mai periculos decât Pamir Highway și spun asta pentru că am citit despre accidente ale altor călători pe aici atunci când drumul s-a rupt și au crezut că pot să treacă, mașini căzute în râu, în Bartang și da, pe aici chiar mi se pare mai periculos decât pe Pamir Highway. Ne-am oprit un pic să ne odihnim și ne-a impresionat satul din spate. Ai impresia că o să cadă muntele peste el. Cu toate că sunt așa de izolate satele din Tajikistan, să știți că sunt foarte vii. Dacă n-ați spus lucrul ăsta până acum, sunt foarte mulți copii și au de toate, au școli, au chiar și licee în sate așa de mici. Au un fel de asistență medicală, au apă, dar oricum, faptul că rămân atât de izolate pentru noi e impresionant. Internet nu e, dacă sunt relee, sunt numai pentru voce. Eu cred că nu au nici măcar drumuri de mașină acolo, nu se vede drum de mașină și de altfel nu se văd nici mașini. Dar se văd copii jucând fotbal. Ne-am oprit să vă arăt o pompă veche de motorino, sigur de pe vremea rușilor. Cum vi se pare treaba asta? S-au strâns copiii satului și mă văd cu camera și fug. Ia să vedem dacă le fac cu mâna. Ce dulci! Și avem și o pompă nouă, nu-i problemă. Dar e mult mai interesantă asta veche.
Hello. Hello. How are you? I'm fine, thank you. How are you? Perfect. You speak English? You speak English? Yeah. Yes, good for you. Where are you from? We are from Romania. Do you know where Romania is? It's in Europe. Hello! Hello. Claudiu le dă bomboane, că v-am spus că am cumpărat bomboane pentru copiii de pe Pamir. Așa se întâmplă în fiecare sat. Copiii sunt primii care vin să ne întâmpine. Ok, bye bye! Bye-bye. English at school? Yes, I learn English. Very every good. day at school. Very good. And now it's vacation, right? Where are you from? We are from Romania. I'm from Korea. You are from Pamir? Yeah, Very good. from Tajikistan. It's very nice here. Yes. Thank you so much. See you. Bye. Bye. Uitați-vă un pic cum arată podul acesta. Unele din podurile de pe Bartang arată așa, altele sunt mult măruțe. Cred că are o înclinație de 30 de grade, sincer. Uitați-vă un pic. N-aș avea curaj să merg nici pe jos, mă dară minte cu mașina. Azi dimineață am plecat de pe Valea Bartang, din satul acela Iemț, în care am stat 4 nopți. E o premieră pentru noi în Tajikistan, dar ne-a plăcut foarte mult, ne-am odihnit, ne-a plăcut atmosfera din sat. Deci am plecat din satul acela și am intrat din nou pe M41, pe așa numita autostradă Pamir. Suntem din nou paralel cu Afganistanul și acum ne-am oprit după 100 de kilometri. E o coadă de tiruri și de mașini care așteaptă să se deschidă drumul, pentru că există o porțiune de lucrări, se lucrează pe acest tronson de drum și traficul e închis de la 6 dimineața până la 12 și apoi de la 2 până la 6 seara. Așadar, singura posibilitate de a conduce pe drumul acesta este să mergi ori dimineața de vreme, ori cam pe noapte, așa, pentru că aici se întunecă la 7. Și aparent acesta este drumul cel mai greu pe care îl vom face în Tajikistan, pentru că sunt gropi foarte mari în asfalt în drum, gropi în care se afundă roata cu totul și nu se poate merge foarte repede și oricum va trebui să mergem în coloană. Și toată lumea ne-a spus că dacă până acum ni s-a părut rău drumul, de acum înainte această porțiune de drum va fi foarte rea, inimaginabil de grea și de urâtă. Ok, o să vedem și noi cum stă treaba. N-avem ce să facem, trebuie să trecem pe aici. Toată lumea care a fost pe Pamir a trecut prin bucata aceasta. Ce nu-mi place e că trebuie să fie pe noapte și drumul e foarte îngust și prost și plin de tiruri care vin și pe sensul opus, dar o să vedem.
Condițiile meteo nu ne ajută, a început să și plouă, dar îi dăm înainte. Deci, cum se simte să conduci pe Pamir? Cum ești? Aventură, nu? Aventură. Deși drumul este foarte rău, localnicilor nu le pasă de mașini și conduc cât pot ei de repede. Cu orice tip de mașină, 4x4 sau normală. Da. Exact. Uite-l pe ăla cu excavatorul. Mai are un pic și te ia în cupă. Ăsta nu mai poate să mai plece de aici. Mergeți tot înainte 17 km către RB04 Pamir Highway. Bineînțeles că ne-a prins noaptea. Era și normal din moment ce am plecat la 5:30 și mergem cu 5-10 la oră. Și pe noapte pare și mai înfricoșător drumul, vedeți și voi. Da, nu sunt condițiile ideale, dar nu avem ce să facem. Drumul e deschis în majoritate pe noapte. În stânga avem râul Panj, în dreapta avem munte. E bine. Da, se întâmplă ceva acolo. Sunt prea multe mașini. Ne-am oprit la timp pentru cină. Într-unul din locurile foarte înguste, un tir a făcut pană, așa că toată lumea așteaptă. Sperăm că nu o să dureze foarte mult. Da, e o coadă lungă și înaintea noastră și după noi. Și mai e o coadă lungă și pe sensul celălalt. Și pe sensul celălalt, da, acolo unde e tirul. Când credeam că, mă rog, e destul de rău că ne-a prins noaptea, se poate și așa. Păi da. N-am plecat de 1 kilometru de la locul unde făcuse tirul pană și acum ne-am oprit iar, pentru că e prea strâmt locul ca să treacă 2 tiruri unul pe lângă altul. Se merge cu viteza melcului. Și am mai trecut o oră de când stăm pe loc. Bună dimineața! Am avut o noapte scurtă, am dormit pe marginea drumului, bineînțeles, n-am putut găsi la 10 noaptea un loc de campare mai liniștit. La 5:30 ne-am trezit să pornim din nou la drum, ca să facem și restul drumului care era cu restricție. Așa cum ați văzut și voi, drumul foarte prost. Nu mai repetăm lucrul acesta, dar
Vreau să spun că acesta este singura rută Dushanbe-China. Așadar, tot traficul de mărfuri aduse din China trece pe aici, pe această stradă, dacă se poate numi așa cum ați văzut-o. Ceea ce înseamnă că șoferii de tir care fac această rută au o viață foarte grea. Ne-a fost greu nouă, care nu avem o mașină mare. Imaginați-vă cum le este șoferilor de tir pe un drum atât de îngust. Problema acestui drum e că e foarte îngust, pe lângă faptul că e neasfaltat, e un off-road de fapt. Și dacă așa sunt condițiile pe vară, oare cum e iarna? Noi ne-am gândit la asta aproape toată bucata aceea grea. Am avut multe tiruri pe ambele sensuri și am văzut cât de ușor se poate bloca dacă cineva face o pană sau, mai grav, dacă un tir nu mai poate pleca de pe loc și se strică în așa fel încât trebuie să vină altul să-l repare. Eu cred că tot traficul se blochează pentru multe zile. Un drum greu, dar acesta este Pamirul. Pe partea afgană a început să devină mai interesant, sunt orașe mai mari, sunt chiar orașe pe unele părți și am văzut și plantații de ceai, așa păreau cel puțin de la distanță, plantații de ceai, nu cred că erau de mac, chiar așa aproape de granița cu Tajikistan. Am făcut cu mâna la două femei care erau pe drum, dar nu mi-au răspuns, se uitau așa mirate pe partea tajică. A început asfaltul și nu ne vine să credem, e un asfalt foarte bun, chinezesc. Aici chinezii construiesc drumurile. Ne tot așteptăm să se termine și am făcut un calcul de când am intrat în Tajikistan până acum, când am găsit asfalt. Am făcut 1300 de kilometri pe drumurile pe care le-ați văzut, cele mai grele drumuri ale noastre de până acum. 1300 de kilometri de off-road continuu. Da, trebuia să venim în Tajikistan pentru treaba asta, pe Pamir mai exact. Ce am mai observat în Tajikistan este faptul că într-o mașină de 5 locuri, în medie, circulă cam 10 persoane. Și nu exagerăm cu nimic. Pentru că transportul public nu este foarte bun, cel puțin în regiunea aceasta în care am fost noi până acum. Împart niște taxiuri, taxiuri care nu sunt oficiale, cel mai probabil. Și, așa cum spunea și Claudiu, merg foarte mulți într-o mașină. În dimineața aceasta noi am trecut înaintea autobuzului, toată lumea aștepta autobuzul și toți ne-au făcut cu mâna. Bineînțeles că a trebuit să-i refuzăm și chiar vorbeam între noi că nu credem că un tajic ar putea să înțeleagă faptul că noi suntem două persoane în mașină și nu mai vrem să luăm pe altcineva, pentru că, așa cum spuneam, ei merg foarte înghesuiți, dar noi nu mai vrem să facem lucrul acesta de când i-am luat pe militarii aceia în prima noastră zi în Tajikistan. Se încheie aici drumul nostru pe Pamir. Ce loc, ce oameni, ce drumuri! Probabil că nu vom uita niciodată această călătorie pe parcursul căreia ne-am simțit ca într-un documentar și care s-a dovedit a fi cea mai solicitantă de până acum. Ne încearcă sentimentul de realizare, de reușită, lucru pe care nu l-am mai simțit în călătoria aceasta. Chiar dacă ne-a fost greu, tot ce ni s-a întâmplat aici a fost pur și simplu extraordinar. Vă mulțumim că ne-ați însoțit în această aventură frumoasă și pe data viitoare